Salutare fraților, să mă ușca Clash Royale. O să așa. Hai să vedem, vom face un mic opening. Aici în arena 13, pare că. În arena 15. Asta sunt ceva pachete. Hai să începem cu asta. Îmi trebuie câteva legendare. Gen like, ok, luăm asta pe Executioner. Ok, luăm shard de astea. Avem la peste ce mai avem. Avem ceva. Să ne deschidem lucky ăsta. Nimic. Skarmy. Skelly. Da, avem ceva. Așa bun. Gold. Să vedem ce e aici. Oh, wildcard-uri, nu-i rău. Așa încă gold. Să vedem ce mai e. Că mai e ceva. Mai e. Am alt lucky block care nu dă absolut nimic. Avem încă unul. Oh, epic. Binișor. Mai binișor ăsta, parcă. Gems. Avem ceva, am ceva gemuri. Bun, avem niște golduri. Niște gold. Duri. Au de mine. Niște gold. Ok, level 3. Tot slabut. Avem ce e asta? Furnace Fortress. Ok, interesant. Avem aici tot gold. Sunt gold, iarăși. Oh! Nu cred! Noua legendară! Nu cred! Noua legendară din fucking Epic Drop. Bro! Goblin Machine. Legendarii de asta. Și un wild shot. Nu strică, nu e rău. Poate facem rost ceva evoluție. Ce mai ce avem? Ăsta, hai să vedem pe ce-l folosim. Sau, de fapt, nu știu, îl folosim să văd dacă găsesc ceva evoluție mișto. Cam asta bine. Ok. Goblin Machine nu-l bag în deck. Na. Ok. Cu deck-ul ăla e home deck. Eu am ajuns până la arena 15. Vreau să mă gândesc să mai schimb niște chestii la el. Mai avem ceva aici. Avem un giant chest. Void? Nu rău. Am zis că era singura epică care mi-a lipsea. P.K. și Skeleton Battles. Da, și Dark Goblin. Bun, și mai avem încă un giant chest, Berserker, Executioner. Și legendară iarăși. Iarăși legendară, frate. Avem Phoenix. Bine, sunt cam nașpa legendarele astea pentru că ne-au Goblin Machine și Phoenix, care nu sunt cele mai wow legendare. Hai să vedem aici la Trophy Road. Începem cu un Lightning Chest, parcă se numește asta. Gen Snowball, Battlefield, Void, niște cărți pe Void. Nu știu, hai că vedem pe Void, poate. Na. Nu foarte Minion Heart. Nu vom face Battlefield și Dog Guards. Mine pe care e perfect. Mine pe care e bun. Mine pe care e cazul meu preferat. Îmi place mult Mega Knight. Nu știu, Mega Knight. Cam, na. Ok, luăm Bowler. Evident. Avem aici 100 ca gold, nu, 10 ca gold. Niște epicuri. Niște epic wildcard-uri. Vreau să fac de Lumberjack, dar nu pică. Vreau la Lumberjack acum. Avem Barbarian Hat, Electro Spirit și X-Bow, care l-am în deck, că e singurul meu building, nu știu ce să pun, ca building. Wildcard avem aici. Avem pe acest emote cu Firecracker. 12.000 de gold. Avem aici Goblin Drill sau Executioner. Cred că e Executioner-ul. Avem 150 de gemuri. Și avem... Hai să vedem cardul. Obligatoriu să fie legendar și să vedem. Vă rog, te rog ceva bun. Nightwitch. Era bun, dar au primit o grămadă de nerfuri. Nu știu, pot să încercăm în deck. Vedem. E bunicică. Că avem și wildcards aici.
pe Android, nu știu ce fac cu el. Și asta este. Am ajuns la Arena 5, sunt doar la Arena 15. Avem aici Phoenix, Nightwitch-ul. Cred că o bag în deck. Nu știu, mă gândesc. Să bag în deck sau nu? Habar n-am, văd. Phoenix-ul clar nu-l bag. Bun, hai să dăm niște upgrade-uri, cred că. Sau să vedem dacă avem ceva gratis pe shop aici. Nu avem nimic. O să dăm niște upgrade-uri. Că de ce nu? Nu strică la chesturile alea, sau ce sunt alea. Hai să vedem ceva, bowler. Scuzați-mă, scuze pentru inactivitatea, nu știu de ce nu am postat. Da, îmi pare rău. E aproape 1 dimineața când film. E aproape 1 dimineața când filmez asta. Dar asta e partea a doua. Și când înregistrez chestia asta e 12 noaptea. Și am 5% și sper să termin cât mai repede, că să mă bag la somn. În curând începe școala. Gen, când o să vedeți voi videoclipul ăsta, o să fie duminică. Că postez duminică dimineața, când mă trezesc. Că na, acum e cam târziu. Dar în fine, nu contează, hai să mă uit la Executioner. Fără a începe școala. Și n-am niciun chef. Am să încerc să postez, gen, măcar o săptămână sau 2 ori pe săptămână. Ceva, să facem și noi ceva. Na, încercăm. În Shield Spirit-ul, să dăm niște upgrade-uri. Eu vreau să dau upgrade-uri ca să fac level la tower, încolo, în colțul de stânga, dacă vedeți. Da, e. Și... na, nu strică. Să vedem aici și avem Epic Wild Card-ul și îl băgăm pe... pe ce să bag? Pe ce să băgăm? Nu știu, mă bag, nu știu, văd. Asta e deck-ul meu. Să admira să spuneți mie ce să mai schimb. Oricum, deci, vă spun ceva, acum eu înregistrez, am o voice-over, fac. Acum deck-ul meu e mult mai diferit. Am schimbat câteva chestii. Asta e partea ta. N-am avut timp, nu prea am avut timp să fac voice-over-ul la videoclipul ăsta. Ok, cred că băgăm un Nightwitch-ul. Nu prea am avut timp să bag. Îmi pare rău. Asta e de vreo o săptămână, 2 săptămâni. 1-2 săptămâni aici, filmarea. Și acum am avut timp și chef să o înregistrez. Na, asta este. Acum sunt arena 16. Poate facem un reclick, văd. Sunt arena 16 și am alt deck. Am schimbat câteva chestii pe acolo. Ok, dăm acolo cu Nightwitch și nașpa. Avem bețurile, nu avem ceva, poate. Trimite un prinț acolo și acum trimitem un mini P.K. Ok, prost am dat rosurile alea. Încă am dat turnul jos. Trebuie să mor și beț. Cred un mic push cu Inferno Dragon și să ne dea cu Hogrider. O, și cu Goblin Barrel. Dăm un Skarmy acolo puternic, să vedem, poate reușim să distrugem. Ne-a distrus turnul. Nașpa. Mai avem ceva scheletoni și trimitem acolo un Nightwitch. Să vedem, poate păstrez de el, nu cred. Oh my gosh, nu cred. Fuck. O băgat bossul meu. Mega Knight. Și nu e bine. Da, mini pe ca mă de jos. Trimite niște arrow să dăm archery. Și bro, o trimis un wall breaker. Măcar nu să-l dau jos. Ok, măcar am dat unul jos. Vă trimit acolo un prinț să dau un push. Micuț push. Că na. Ok. Să vedem că facem aici cu cursa care termină. Că dă trecără mai repede. Ne omoră prințul. Nașpa. Inferno Dragon. Și... care... Un Inferno Dragon a fost dat jos de Bats? Cumva să mi se par mie? Cred că mi se par mie, sper că. Oh my boy. No, this is not fair. This is absolutely unfair.
Na, bro, this is unfair. This is absolutely unfair. This is absolutely unfair. No, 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 no. Bun, bun, măcar. Oh. Ia că bag și eu aici un puternic dezvoltat. Mă bate ăsta. Bro, are evoluția pe Mega Knight și... Uai, da! Spamează, bă! Bro, spamează Mega Knight-ul, pare că. E cam place. Am acolo un push micuț. Și trimitem un arrow spre turn, că prostul am trimis, dacă nu problem. Na, hai să vedem. Ok. Hai. Mamă, îmi dă viol. Îmi dă viol. Îmi dă... Nu am nicio șansă, frate, n-am ce să fac. Bro, o spamat Mega Knight. Și nu prea am avut ce să fac. Cam asta a fost episodul. Sper că v-a plăcut.